Încă o bilă albă pentru conducerea Spitalului Orășenesc Buhuș. După ce a obținut acreditarea, a primit undă verde din partea Ministerului Sănătății pentru a crește numărul de paturi pentru internări de zi. În prezent, Spitalul Orășenesc Buhuș dispune de un total de 203 paturi, dintre care 20 sunt destinate spitalizărilor de zi. 3 paturi au fost alocate secției boli infecțioase, iar 2 au fost amplasate la pediatrie. Decizia îi aparține Ministerului Sănătății, care a răspuns favorabil solicitărilor venite din partea conducerii Spitalului Orășenesc Buhuș. În spitalul nostru putem să ne lăudăm că au mai crescut numărul de paturi. În octombrie noi am avut 15 paturi aprobate 2014 oficial de la Ministerul Sănătății, care conțin toate specialitățile medico-chirurgicale, neurologie, interne, reumatologie, chirurgie, ortopedie, ginecologie și ORL. Acum am mai obținut încă 5 paturi, 3 paturi pe contagioase, un compartiment separat, și 2 paturi pediatrie, iar un compartiment separat cu circuit complet, cu baie, cu bucătărie și cu cabinet de consultație, absolut tot ce trebuie și cu dotare din punct de vedere a materiale sanitare și medicamente separat. Ne putem lăuda într-adevăr cu aceste internări, așa că noi așteptăm să rezolvăm majoritatea cazurile aici la noi în spital, să scade trimiterile la Bacău și la copii și la adulți, să-i putem rezolva chiar aici, chiar dacă vin din afara teritoriului nostru. Deci putem spune numărul total acum 20 de paturi de internări spitalizare de zi, care se adaugă la internările continue în spital. În ciuda ceea ce se comentează, noi avem chiar dovezi, aprobări de la Ministerul Sănătății conform ordinul respectiv. Managerul Muhanad Doron susține că tot mai mulți pacienți din oraș și din comunele învecinate solicită serviciile medicale oferite în Spitalul Buhușean. În concluzie, acreditarea obținută în luna decembrie 2014 nu rămâne fără ecou, iar suplimentarea numărului de paturi este binevenită în acest context. Noi am avut o strategie pe care am început cu compartiment de internări de zi la etajul 2, medico-chirurgicale 15 paturi, împărțite 7 și 8. 7 chirurgie, 8 interne. După ce am obținut aprobare de la Ministerul Sănătății, conform reformă, nu care este apărut în 2006, acum a urmat contagioase și pediatrie. Și am obținut asta. Adică putem zice noi, mulțumim Dumnezeu, că în anul 2014 toate obiectivele noastre, noi în general le-am realizat, și medicale și economice. Că un spital să nu aibă datorii, nu cred că se poate, dar avem un echilibru economic, dar și un avans mare medical, încât numărul de pacienți a crescut foarte mult și era de așteptat un spital pe care a urcat un rang mai superior să fie adresabilitate foarte crescută. Asta ne bucură pe noi, într-adevăr, că putem rezolva toate cazurile astea și că vin din județ și din Bacău și din Piatră și din toate comunele din jur și că putem face față cu o echipă de primire de urgență și cu compartimente de internări de zi, dar și în același timp și cu internările continue. Chiar dacă sunt cazurile mai complicate într-un fel, că patologii nu se mai respectă în ultima perioadă ca la carte, dar încercăm noi să ne învârtim în jurul unui caz până să rezolvăm. Asta am putut să convingem și pe medici și pe personalul medical. Prioritatea noastră este pacientul și, într-adevăr, am ajuns la scopul ăsta. Și îmi doresc și mai mult încât să avem mai multe specialități, să mai aducem mai mulți medici aici, chiar de aceleași specialități, să fim mai mulți medici, mai ales pediatrie, pe neurologie, pe reumatologie și pe oftalmologie. Am obținut acreditarea, iar pentru anul 2015 pregătim o nouă strategie de eficientizare a activității din Spitalul Buhușean, susține chirurgul Muhanad Doron. Avem o strategie
mare pe 2015. Sperăm să-i obținem tot așa cum am obținut ultima dorință a noastră și muncă făcută este acreditare, care a fost bucurie nu numai pentru spital, dar și pentru populația din Buhuș, s-a bucurat foarte mult.